Bună ziua! Am venit astăzi îmbrăcat în această ie datorită unui om care susține mult această echipă și în momentele grele, e adevărat, și din respect, mai ales că am primit-o ieri, vedeți că e brodată cu Ucluj, am hotărât să vin la această conferință îmbrăcat. Așa. Această semnificație, din punctul meu de vedere, are mai multe zone. Sunt român, iubesc Cluj și în ultimul timp s-au spus multe lucruri neadevărate despre această echipă. Din dragoste și respect pentru toți susținătorii acestei echipe, vreau să aduc niște anumite lămuriri. Prima ar fi să vorbim un pic despre ultima etapă. Și sunt foarte deschis și o spun doar pentru cei care iubesc cu adevărat această echipă. Fac acest lucru. Că, în general, n-am dat explicații și nu trebuie eu să dau explicații nimănui, doar celor din conducere sau celor care mă întreabă și știu că sunt aproape și alături de echipă. Prima ar fi o declarație nefericită a unui coleg de-al meu, care a făcut referire la numele meu și la numele lui Ucluș. Ați observat și voi că în ultima etapă de la Chiajna, da, poate am aliniat o echipă mai, să zic, cu jucători care n-au jucat așa de mult în ultimul timp. Da? Doar că vreau să menționez că singurii doi jucători care n-au jucat în ultimele trei etape înaintea jocului cu Chiajna au fost Păun Portaru și Ribeiro. În rest, toți jucătorii au avut minute la această echipă. Da? Și acum să luăm așa ce s-a întâmplat înaintea acestui joc cu echipa din Chiajna. Ați văzut și dumneavoastră în presă cum de la, mă scuzați, cum de la alte echipe pentru ultima etapă deja și-au făcut planuri să meargă cu sau să debuteze jucători tineri, da? La meciurile pe care le aveau să le dispute sâmbătă. Ca și primă situație, era clar că noi depindeam foarte mult de victoria Stelei la Hermannstadt, da? Atunci, șansele noastre erau, în principiu, de 33% să reușim, evident câștigând noi, da? Văzând declarațiile din presă că alte echipe doresc să meargă și să debuteze jucători tineri și că lucrurile poate nu vor fi chiar la cel mai înalt nivel, mi-am dat seama că șansele noastre să promovăm în ultima etapă scad foarte mult. Și pentru mine a rămas acea șansă de 1%. Ați văzut toată lumea ce echipe au aliniat și cei de la Petrolul și cei de la Steaua în jocurile respective. N-am nicio problemă și nu acuz pe nimeni de nimic. Dar în același timp, nici eu nu pot să fiu acuzat că urmăresc interesul acestui club și știind că am șansa de 1% să promovez în ultima etapă, ofer șansă tuturor jucătorilor mei care nu sunt rezerve la această echipă, ci au fost și titulari, să joace, să trag o concluzie din ultimele două jocuri și la jocul dublă manșă cu Dinamo, să încerc să aliniez cea mai bună echipă. Dar de aici și până a păta numele acestui club și în principal al meu, care mărturisesc, fiind îmbrăcat aici, această ie, că n-am făcut atât în perioada de jucător cât și antrenor, niciodată jocul nimănui și nu am luat
nimic sau nu am fost recompensat cu nimic ca să mă vând vreodată. Și acest lucru, eu pot să merg oricând cu oricine dorește, că văd că tot se menționează testul poligraf, oricând, oriunde mă duc și pentru cariera mea de fotbalist și pentru cariera mea de antrenor. Eli Greencar nu s-a vândut niciodată și nu va face asta în viața asta. De ce? Nu cred că este ceva greșit să fii corect, să fii onest și să spui de multe ori lucrurile pe nume. Dacă deranjează, asta este. Și cu asta cred că am încheiat explicațiile, dacă erau necesare, poate că da, poate că nu, pentru ceea ce s-a întâmplat la ultima etapă. Și să știți, cel m-a deranjat cel mai rău, niciodată n-am primit un mesaj în care cineva să mă facă vânzător, că am luat bani sau că am făcut nu știu ce. Și durerea mare a fost că acel om era din Cluj. Și asta n-am plătit niciodată în cariera mea. Dar, în același timp, e adevărat, și-a cerut scuze la un moment dat, a spus că așa e la U, i-am acceptat scuzele și chiar nu sunt supărat și nu mă deranjează, atâta timp cât știu că sunt curat. După aceea, au apărut în presă, din păcate, multe declarații cum că această echipă nu-și dorește să promoveze la Liga 1. Oameni buni, anul trecut când am venit aici, acesta era singurul meu obiectiv. În momentul în care am semnat cu această echipă, să știți că n-am primit mesaje de felicitare, ci doar mesaje prin care mi se spunea: tu știi unde te duci? Tu știi în ce te-ai băgat? Acest lucru pe mine nu m-a dat în spate, ci am fost încrezător în ceea ce pot să fac eu cu jucătorii și cu oamenii din conducere. Dacă țineți minte, la un moment dat am ieșit și am spus anumite lucruri de presiuni, poate care se fac asupra mea. Țin să precizez că din acel moment nimeni și niciodată n-a făcut niciun fel de presiune asupra lui Eric Lingard. Eu consider și mă uit în ochii oricui că am încercat să fac tot ce este mai bine pentru această echipă. Împreună cu cei din conducere, împreună cu jucătorii. Și nu o să accept niciodată cineva să spună că ne-am vândut sau că o să ne vindem. Nu ne vindem nimănui. Că am avut această promovare în mâinile noastre, este adevărat. Dar tot bazându-se pe munca noastră de un an de zile. Din păcate, în fotbal nu poți să-l controlezi. Se întâmplă lucruri, situații, momente. Ne pare rău, suntem dezamăgiți. Să știți că pentru mine poate e a treia oară când am avut șansa să promovez și n-am reușit tot timpul la mustață sau din anumite cauze, dar mai am și a patra șansă. Și aceasta este dubla cu Dinamo. Știu că galeriile sunt înfrățite, știu că există o frăție, dar asta nu înseamnă vreodată, atât eu cu staful meu, sau că cei din conducere sau jucătorii nu vor încerca să dea totul pe teren și să încerce să promoveze din acest baraj la Liga 1. Că lumea va fi fericită, că lumea va fi supărată, nu este problema mea. Eu am un obiectiv și acesta este clar. Să promovez U la Liga 1 și vom face totul pe teren. Mulțumesc. Dacă aveți întrebări... Despre asta, primit de la un suporter sau de la un amic? De la un suporter pe care nici nu îl cunosc, nici nu știu cum îl cheamă. Mi-a fost înmânată ieri. Eu am simțit-o ca un mesaj de susținere și de aceea am considerat că e important și normal
să vin cu ea aici, e făcută de mână, din câte am înțeles, îi mulțumesc că e alături de noi și până la urmă că cineva mai crede în noi. Despre meciul cu Dinamo, dacă puteți să ne spuneți. Jucătorii cred? Da, am vorbit cu ei toată săptămâna. Le-am explicat la ce expunere ajung jucând acest baraj cu Dinamo, din 18 milioane de români, cred că 15 se vor uita la acest joc. Au o șansă enormă să demonstreze tuturor că sunt jucători și ei de Liga 1. Sunt Dinamo, e o echipă cu jucători de valoare, foști internaționali, îi respectăm, atât clubul cât și jucătorii, dar în același timp, noi ne numim Ucluj. Din punctul meu de vedere, suntem în primele 3-4 echipe din România ca și susținere văzută în tribune, ceea ce nu prea se vede de multe ori la Liga 1, și îmi pare nespus de rău că până în acest moment, sau prin șansa care am avut-o anterior, n-am reușit să duc acest club la Liga 1. Dar cred, cu tărie, și le-am zis și jucătorilor, trebuie să credem, să fim puternici și să demonstrăm tuturor că în fotbal se poate întâmpla orice. Te tem pentru integritatea jucătorilor? Spun asta pentru că Dinamo are cel mai multe cartonașe încasate în acest sezon. Nu știu, să nu joace prea dur. Și noi jucăm destul de tare, dar jucăm la minge și nu-mi plac jucătorii, în general, care sunt eliminați pentru gesturi nesportive, gen cot, lovire, aruncarea mingii în adversar și alte situații. Vreau să fie bărbați, să lupte pentru Cluj, să facă totul pe teren și, de ce nu, să duc această echipă, din punctul meu de vedere, acolo unde este locul, la Liga 1. Am întrebat și pentru Gabi. Ai crezut un baraj ca și jucător, acum un ca manager. În ce măsură simți că va fi mai dificil față de cele atunci din 2019? Cu siguranță va fi un baraj dificil, având în vedere că jucăm contra celor de la Dinamo. În primul baraj nu am reușit să promovăm, dar eu am mare încredere în staff, în jucători, în toți cei care suntem aici alături de echipă, că putem să reușim să depășim Dinamo și să promovăm în Liga 1. Și cu acest gând vom merge, cu siguranță. Ar fi o revanșă și pentru tine, chiar dacă nu vei fi pe teren? Cu siguranță că va fi o revanșă sau îmi doresc acest lucru fără doar și poate. Și eu am mare credere, v-am spus, că se poate realiza acest obiectiv. Chiar dacă am avut o primă șansă înaintea meciului cu Hermannstadt, nu am reușit atunci, dar de data aceasta cred că se poate și vom și reuși. E o performanță foarte mare la nivel de junior pentru Cluj. Finale la Liga Eliteilor atât la U19 cât și la U17. Ce înseamnă asta pentru club? Pentru club aici și Gabi de față. Anul trecut în vară am primit foarte multe oferte pentru jucătorii noștri de la U19. Împreună am hotărât și mi-am dorit și eu, nu cred că în ultimii ani a fost prea des când ei să joace vreo finală națională de Liga Eliteilor, dar aici vorbesc în special doar de U19. Și am hotărât să nu dăm pe nimeni împrumut la echipele de Liga 3-a care cereau mulți jucători insistent, ci să încercăm să le dăm un an aici la Cluj să încerce să ajungă în semifinala campionatului național la U19. Din punctul meu de vedere, ei s-au autodepășit, joacă finala, suntem mândri de ei și ne dorim foarte mult să devină campioni. Devenind campioni, cu siguranță înseamnă că vor avea o mentalitate de a câștiga. Și cei mai buni, cu siguranță, vor avea șansa să joace și pentru Universitatea Cluj. Nu erau pregătiți să facă pasul și în acest sezon spre echipa mare? Au fost mulți jucători care au făcut pasul spre echipa mare, au venit la mine la antrenament, foarte mulți jucători,
care e adevărat, în trecut sau când am venit la Cluj, n-aveam de unde să-i cunosc, gen Hoffman, gen Morar, gen etc., da? Dar gândiți-vă că noi aici aveam un obiectiv. Nu puteam să bag 7-8 copii și să încerc să promovez în fața adversarilor care ați văzut că totuși fiecare a folosit un jucător de 2003 și unul de 2001. Punct. Nimeni cred că n-a folosit 4-5 jucători sub vârstă. Lumea ce nu înțelege că dacă se dorește o construcție a echipei doar din jucătorii foarte, foarte tineri, da, riscurile sunt pe măsură. Și atunci, eu când am venit, a trebuit să descoper cei mai importanti jucători de 2003-2004, să-i promovez, cu Hoffman zic eu că n-am greșit, păcat că anul acesta n-a reușit să se ridice la același nivel, dar, vedeți, e un jucător tânăr, fluctuațiile sunt mari, trebuie să-l înțelegem, să credem în el în continuare și să-l susținem. Jucătorii tot timpul au fost motivați financiar și de aceea spun, cine credeți că nu vrea să câștige în ziua de astăzi bani? Fotbal nu înseamnă bani, recunosc, și fiecare jucător cred că se gândește la familia lui și la ceea ce poate să realizeze în afara banilor, da? Să scrie o filă de istorie în cartea lui Ucluș. Personal îți dorești să rămâi la Ucluș indiferent ce se va întâmpla la baraj? Personal îmi doresc să promovez această echipă la Liga 1. Sunt două reprize de 90 de minute. Îmi doresc, și mă repet, să am cel mai bun arbitraj din România și cel mai bun să câștige. Punct de vedere al jocului din ambiștilor, ce așteptări aveți? Apără egal un 0-0 pe Cluj Arena sau puțează? Sunt detalii în care, sincer, nu pot să le dezvălui, doar pot să mă gândesc la ele. Dar rămâne să vedem la ora jocului ce echipă vor alinia și ei și atunci cu siguranță ne vom da seama care va fi abordarea lor. Domnule Linca, afirmațiile care au suferat atât de mult încă nu v-ați dorit să promovați au venit în special din partea lui Cornel Din, un fost mare din Amuvis și care comentează brute și nebrute în ultima perioadă. Eu am interpretat asta ca o presiune pe Ucluș, ca o fapt nu înțeles că din teamă de meciul ăsta, practic. Sunteți... Nu, da. Nu, aveți dreptate. S-ar putea să aveți dreptate. Câteodată toată această presiune, toate aceste declarații, de ce apar acum? Că jucăm cu Dinamo? Ok, domnul Dinu îl respect foarte mult și știe toată lumea că e un dinamovist pur sânge. Doar că vedeți că acolo el a dat mai multe sensuri declarației. El știu că a antrenat aici la Ucluj. Acum informațiile care le are dânsul, vă dați seama că eu n-am de unde să le iau sau să le știu. Dar că acest club sau oamenii din acest club, aici includ pe toată lumea, nu-și doresc să promoveze, mi se pare ceva nedrept. Și mi se pare ceva ce nu se mai poate spune în ziua zilelor noastre. Pe vremuri a fost ce a fost. Dar eu am speranța și dorința ca și la noi în fotbalul românesc totul să se joace pe teren. Și toată lumea. Nu doar unii și alții altceva. Ucluj a avut rezultatele, dacă stăm să le analizăm, singura echipă, să spunem, care a reușit să o învingă din primele patru, vorbim acum, în play-off, da? A fost Hermannstadt. Dar dacă ținem de linia de clasament, că s-au jucat trei jocuri, corect? Și cu Hermannstadt, și cu Petrolul, și cu Steaua, da? Vedeți că avem cele mai multe puncte din aceste confruntări. Dar, din păcate, e o vorbă românească din bătrân. Promovările se obțin cu echipele mici. Iar noi, jucând pe teren, am avut poate și neșansa
să pierdem cu multe dintre ele. Poate a fost, eu știu, și neinspirația mea în anumite momente, dar țineți minte momentul când vine Astra odihnită și ne învinge aici cu 2-1 sau cu Slobozia care în 5 deplasări au pierdut 4 și au câștigat doar la noi, e adevărat că trebuie să-mi asum aceste eșecuri, dar mi le asum. Dar ce pot să spun? E că noi am jucat. Așa a vrut Dumnezeu. Din păcate, asta s-a întâmplat. Gabi, la nivel de conducere, cât de mare mai e doza asta de încredere în promovare în momentul de față? O doză foarte mare, pot să spun. Din punctul meu de vedere, trebuie să avem mare, mare încredere. Trebuie să fim alături de staff, alături de jucători, pentru că ei au adus echipa în loc, pe locul în care suntem în acest moment. Ei au adus echipa la un meci, poate când am avut o primă șansă să promovăm. Așa că întâlnim Dinamo, o echipă bună, experimentată, dar și jucătorii noștri au o anumită experiență, au o calitate foarte bună și sunt convins că concentrarea lor va fi maximă și vom putea să câștigăm meciul. Postarea domnului Tișa, aceea că va trebui făcut o analiză dacă e loc pentru două echipe în Cluj și mai departe vreau să vorbesc că știi și tu. Da. Nu știu, poate deranja, dar... Nu știu, acum U Cluj trebuie respectat. Așa ca și echipă trebuie respectată pentru că are o tradiție în spate, are foarte mulți fani în Cluj. Și nu cred că se pune problema vreodată de o fuziune sau să fie o singură echipă în Cluj. Gabi, există semnale că echipa va putea atrage finanțări mai mari, nu știu, de la sponsor în cazul unei promovări? Cu siguranță. Vor fi mai mulți oameni care vor veni alături de cei care sunt acum. Poate la nivel de experiență, jucătorii lui Dinamo au un plus față de jucătorii universității. Cu ce poate compensa cu Cluj pentru a avea, să spunem, o șansă în plus în acest baraj de promovare? Tot depășire, cu o muncă în echipă, o bună comunicare și o încredere mai mare în calitățile fiecăruia.